Salutare! Din păcate, gafa imensă făcută de clasa politică din Ucraina și parafată de președintele Zelensky au dus, iată ieri, la a patra zi de proteste consecutive în Ucraina. Chiar dacă Zelensky și Rada Supremă au propus un nou proiect, oamenii ucrainenii se întâlnesc în piețele din orașele mari ale Ucrainei, între care Kievul și Liovul, și își varsă năduful asupra lui Zelensky. O întrebare destul de pertinentă și legitimă, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, este: cât valorează semnătura ta, Zelensky? O întrebare pusă de către protestatarii ucraineni, nu de către mine. Eu doar am semnalat gafa și în acest context sunt o grămadă de știri pe care astăzi vi le prezint, atât știri pozitive, cât și știri negative, mai puțin pozitive, pentru că, așa cum veți vedea, Rusia se pregătește de un conflict mult mai amplu. Mâine voi face un videoclip, un material mult mai amplu despre cum încearcă Rusia printr-un program să pregătească peste 600.000 de copii și de tineri în manevrarea dronelor, în producția dronelor și, bineînțeles, cu acest program probabil să se îndrepte peste câțiva ani, așa cum au spus mulți, au avertizat mulți oficiali ai NATO, cât și ai țărilor baltice, la un moment dat și Germania, peste vreo 4-5 ani să se îndrepte împotriva, să atace țări NATO. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Rusia a efectuat 235 de atacuri asupra unor ținte aeriene, 10 rachete și 25 de drone au fost doborâte de către antiaeriana ucraineană. Rusia revendică atacul comis de către Ucraina, care la rândul ei a atacat cu peste 50 de drone Rusia. O veste bună: Deep State, analiștii Deep State spun că forțele de apărare ucrainene au eliberat Kondratovka din regiunea Sumă și o să vă prezint această știre și vom intra și pe hărți direct pentru a vedea dacă acest lucru s-a întâmplat. Și vom vedea că acest lucru chiar s-a întâmplat. Ambasadorii Uniunii Europene aprobă reducerea cu 1,5 miliarde de euro a celei de-a patra tranșe a facilității pentru Ucraina din cauza lipsei de reforme. Iată o veste proastă pentru Ucraina și, de asemenea, altă veste proastă. Pentru a patra zi, ucrainenii protestează împotriva legii scandaloase privind NABU și SAP, parchetele anticorupție, agențiile anticorupție ucrainene. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Iată că Rusia nu se oprește din atacuri, așa cum spera Donald Trump să se oprească, și continuă să atace Ucraina cu toată forța. În noaptea de 25 spre 26 iulie, rușii au atacat cu 235 de arme de atac aerian, adică 208 drone și 27 de rachete, au raportat forțele aeriene ucrainene. În special, rușii au atacat cu 208 drone, 12 rachete balistice Iskander-M, 8 rachete de croazieră Iskander-K și 7 rachete aeriene ghidate KH-59-69. Potrivit armatei, direcția principală a atacului nocturn este regiunea Dnepropetrovsk. Forțele armate ucrainene notează că 183 de drone și 17 rachete au fost doborâte și suprimate. Impactul a 10 rachete și 25 de drone de atac a fost înregistrat în 9 locații, precum și căderea de drone doborâte în 8 locații, adăugat departamentul. Rusia revendică atacul comis de presupuse 54 de drone ucrainene.
Ministerul rus al apărării a declarat acest lucru aseară, spunând că apărarea lor antiaeriană ar fi distrus și interceptat 54 de drone ucrainene. Și aceste drone s-au năpustit asupra mai multor teritorii rusești, între care 24 în regiunea Briansk, 12 Rostov, 2 pe teritoriul regiunii Oriol, una în zona Belgorodului, 2 în Tula și 4 peste mările Azov și 3 peste apele Mării Negre, 6 peste Crimea ocupată. Deci nici ucrainenii nu stau degeaba, și ei ripostează și vedem că și avansează. Aici vorbim despre un contraatac în regiunea Sumă, un contraatac reușit. Forțele de apărare au eliberat Kondratovka, așa cum se poate vedea în imagine. O să vă prezint și hărțile imediat. Regimentul 225 de asalt separat a finalizat curățarea și consolidarea așezării Kondratievka din regiunea Sumă. Anterior, unitatea a participat la eliberarea așezării Andriivka în această zonă. Da? Deep State scrie că în timpul eliberării, inamicul a suferit pierderi mari, un batalion al brigăzii 40 separate de marină, un batalion al brigăzii 155 separate de marină și un batalion al brigăzii 30 separate de pușcași motorizați. Pușcași motorizați sunt de infanterie. Ambasadorii Uniunii Europene aprobă reducerea cu 1,5 miliarde de euro acelei de-a 4-a tranșe pentru Ucraina din cauza lipsei de reforme. Da, o veste proastă și, din păcate, iată, au avut și gafa cu justiția. Comitetul Reprezentanților Permanenți, CORPER, a aprobat acordarea celei de-a 4-a tranșe de asistență financiară Ucrainei în cadrul mecanismului Facilități pentru Ucraina în valoare de 3,05 miliarde de euro, care va fi livrată Ucrainei până la sfârșitul verii. A 4-a tranșă a facilității pentru Ucraina este cu aproape 1,5 miliarde de euro, mai mică decât era planificată, deoarece Kievul nu a dus la bun sfârșit reformele promise pentru ca Uniunea Europeană să livreze aceste sume. Confirm că CORPER a aprobat săptămâna aceasta acordarea celei de-a 4-a tranșe către Ucraina în cadrul Facilități pentru Ucraina, a declarat sursa pentru această publicație. Comisia Europeană desfășoară acum lucrări tehnice necesare pentru ca Ucraina să primească 3,05 miliarde de euro până la sfârșitul verii. Decizia de a acorda fonduri Ucrainei a fost luată de ambasadorii Uniunii Europene fără discuții, a adăugat un alt diplomat. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Pentru a 4-a zi, ucrainenii protestează împotriva legii scandaloase privind NABU și SAP. O să vedeți și niște imagini sugestive. În orașele ucrainene au loc proteste împotriva limitării puterilor organismelor anticorupție, agențiilor anticorupție. Vineri, la Kiev, câteva sute de protestatari s-au adunat în mod tradițional în piața din apropierea teatrului Ivan Franco. Acolo au atârnat un banner mare cu întrebarea: cât valorează semnătura dumneavoastră, domnule președinte? O întrebare corectă. Da? Vedem tineri care au ieșit în stradă. Sunt foarte mulți tineri, probabil studenți, și potrivit cotidianului Suspâlne, aproximativ 150 de persoane au participat la evenimentul din apropierea zidurilor administrației militare regionale din Dnipru. Acțiunea la Liov a început la orele 19:30 lângă monumentul lui Shevchenko,
Da? Vedem aici imagini din Liov și vedem și imagini foarte sugestive, adică acest tânăr care, din păcate, nu mai are membrele inferioare și protestează, a ajuns să protesteze pentru niște decizii idiote pe care clasa politică din Ucraina le-a luat. Conform calculelor corespondentului suspâne, aproximativ 300 de persoane s-au alăturat acțiunii la începutul protestului, cei prezenți au intonat imnul ucrainean. Deci vorbim despre protestul de la Liov. În Zaporojie, aproximativ 50 de persoane au ieșit să protesteze împotriva legii care limitează puterile organismelor anticorupție NABU și SAP. Organizatorii au cerut participanților să se abțină de la utilizarea unui limbaj obscen pe afișele lor și să nu scandeze nimic care ar putea fi considerat provocator. Deci un flash mob, precum făceam noi flash mob-urile acum 5, 6, 7 ani, împotriva guvernului Dragnea și a ordonanței 13. La Odessa a avut loc pentru a patra oară un protest împotriva legii 12.414 privind subordonarea parchetelor anticorupție în fața Procuraturii Generale. Aproximativ 20 de persoane s-au adunat pe strada centrală a orașului, deci un alt flash mob. Nasol, pentru că ucrainenii ar fi trebuit să-și vadă acum de apărarea țării, nu să umble cu schimbarea legilor și deturnarea justiției pentru că au anchetat niște politicieni. Trebuie spuse lucrurile acestea pentru că trebuie să fim corecți chiar când noi ținem cu Ucraina și cu Zelenski, dar nu putem ține cu decizii de asemenea natură și trebuie corectate. A și promis președintele Zelenski, cât și Parlamentul, că vor îndrepta această lege. Există deja un nou proiect, vom vedea despre ce e vorba. Trecem la ziua 1249 a războiului din Ucraina. Cu pierderile rusești, și anume 1080 de militari, 7 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 35 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete. Lista pierderilor rusești o vedeți în această imagine, atât de la începutul invaziei, cât și în paranteză în ultimele 24 de ore. Și acum trecem la hărțile Deep State, să vedem avansul despre care vorbeam, dar vom vedea și niște, din păcate, și niște avansuri ale Rusiei, nu foarte mari. Nu vă mai dau din casă în avans și vă invit să urmăriți aceste evoluții în acest moment. Vedem că zona Hersonului, cât și zona Zaporojie, n-au existat avansuri rusești în ultimele 24 de ore. La fel nici în Dnipru, dar îndreptându-ne către zona Pokrovsk, vedem un avans rusesc destul de consistent, cuantificat, după părerea mea, undeva la 6-7 km pătrați. În zona Micolaivca, la nord, vedem aici oraș, satul, așezarea, localitatea Micolaivca, și mai la sud rușii se îndreaptă către Miroliubivka. Da? Miroliubivka. De asemenea, mai există un avans rusesc dincolo de Toretsk, la nord de Toretsk, între Toretsk și Chasov Yar, unde rușii au reușit să intre și să depășească Kurdiumivka, reușind să captureze undeva la 5 km pătrați, după cum se poate observa în această imagine. Dacă mergem mai la nord, atât în zona Kupianskului, cât și Liman, vedem că nu există modificări ale fronturilor.
decât într-o regiune destul de nesemnificativă. Da? Vedem aici, hai să-l facem mai mic, să-l aducem la... Nu-i chiar așa de nesemnificativă cum părea la început. Vedem că rușii au ocupat Radkivka, deci o localitate și probabil o suprafață, dacă o cuantificăm corect, undeva la 4 km pătrați cel mult. Deci asta n-am observat când m-am uitat, am scrollat data trecută, dar acum sau s-a actualizat între timp, nu știu, se vede că rușii au avansat și în zona Kupianskului. În zona Vovchansk, așa cum se poate observa, nu avem modificări ale fronturilor și avem vești bune din zona Sum. Vedeți această pată de culoare, hașurată de culoare albastră. După ce au eliberat Andriivka, ucrainenii au eliberat și Kindrativka. Aici putem să speculăm, să estimăm, mai bine zis, nu să speculăm, o suprafață de 5-6 km pătrați, da, până în 7, hai să zicem între 5 și 7 km, vreo 6 km pătrați, pe care ucrainenii au reușit printr-un contraatac, așa cum vă spuneam mai înainte, să o elibereze. Vedem că în continuare ucrainenii dețin acest teritoriu la Tetkino, cât și în sud-vestul regiunii Kursk, teritorii care sunt rusești. Deși ucrainenii dețin aproximativ 20 de kilometri pătrați din teritoriul rusesc. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 25 iulie, cu principalele știri. Oficialii ruși continuă să amâne negocierile la nivel înalt dintre președintele ucrainean Zelensky și președintele rus Putin pe fondul apelurilor SUA pentru o întâlnire. Forțele ruse au ocupat probabil Novoeconomice la nord-est de Pokrovsk și par să desfășoare misiuni limitate de sabotaj și recunoaștere în Pokrovsk pe fondul eforturilor continue ale Rusiei de a încercui orașul. Vedem aici harta Pokrovskului, care este afișată și este actualizată la data de 25 iulie de către analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Forțele rusești au avansat de asemenea recent și în nord-vestul Kupianskului. Vedem aici harta Kupianskului. Comandamentul militar rus ar putea urmări cel puțin 3 cursuri de acțiuni în urma unei viitoare eventuale capturi a orașului Kupiansk. Și aici vedeți cele 3 direcții, da? Nu intrăm în detalii pentru că momentan sunt speculații, pentru că Kupianskul încă rezistă, dar este bine de ținut cont de aceste speculații. Banca Centrală a Rusiei a redus rata dobânzii cheie pentru a doua oară în ultimele 2 luni, probabil în încercarea de a crește capitalul disponibil bazei industriale de apărare rusești. Kremlinul a demis pe Mihail Guzman, prim director adjunct al agenției de știri TASS, probabil într-un efort continuu de a crește controlul asupra surselor media interne care afectează relațiile ruso-azere. Și vom vedea probabil că și acest Mihail Guzman în săptămânile sau poate lunile viitoare ori va servi un ceai mai cu novicioc, ori va încerca să zboare. Și nu știu dacă va reuși să zboare, dar de încercat va încerca sigur. Asta este situația, oameni buni, în Rusia și cu asta se ocupă dictatura sângeroasă a criminalilor de la Kremlin.
Iar cei care cred că sunt feriți de cei din Rusia, da, și cei din Occident, pentru că nu se știe înspre ce se poate îndrepta această dictatură, cei care se consideră că sunt feriți, să știți că nu sunt chiar așa de feriți, nu suntem feriți de Imperiul Răului, mai ales noi aici în estul Europei, așa că trebuie să fim cu ochii în patru și cu mare băgare de seamă la ceea ce face Rusia. De fapt, voi prezenta în materialul viitor și intenția Rusiei și un program de militarizare a societății civile și mai ales a copiilor și tinerilor ruși. De ce? Pentru a ne da nouă lumii libere cu drone în cap. Da, despre asta urmăriți viitorul material. Acum vă arăt pe final hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 25 iulie cu direcția Sumă, Lugansk, Donetsk, Toretsk, sud-vestul Toretskului mai precis, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu, cât și cu îndemnul să urmăriți și materialul despre care vă spuneam, pe care vi l-am promis că îl fac separat de acest material, pentru că ne-am fi lungit prea mult. Materialul despre cum rușii vor să cuprindă un program amplu de 600.000 de tineri, operatori de drone și producători, fabricanți de drone, cu care drone cu siguranță nu vor semăna, nu vor ara, nu vor stropi câmpurile rusești, ci vor încerca să ne dea nouă lumii libere în cap. Cei care ați urmărit până la final acest material, vă mulțumesc din suflet, cu îndemnul, bineînțeles, de a-l distribui dacă ați găsit informații utile. Mulțumesc mult!